Salutare, salutare tuturor! Ce faceți voi? Cum sunteți astăzi? Eu am primit un mic pachet de la Forever. Bineînțeles, eu v-am spus că noi folosim foarte mult gel de aloe pentru băut. Și eu mi-am comandat pentru mine încă în câteva sticle, pentru că v-am spus că gelul de aloe vera de la Forever este foarte bun pentru foarte multe probleme. Și o să vă spun câteva beneficii și la ce puteți să îl folosiți, să-l încercați. Ia uitați-vă ce frumos! V-am spus că ăsta e preferatul meu. Deci, nu numai a meu, pentru întreaga familie. Berry Nectar. Și vreau să vă spun așa câteva beneficii și la ce ajută acest gel de aloe. Dacă îl bem în fiecare zi, timp de 3 luni, o să observați diferența. Ajută foarte mult la imunitate. În general, puteți să luați toate gusturile, de mango, de persică, berry, nectar și gelul pur. Pentru imunitate. Ajută și la problemele de piele. Gelul ăsta, berry nectar. Ajută la probleme hepatice și biliare. Deci, v-am spus că au foarte multe beneficii. Ajută la căderea părului și dacă ai mătreață. Ajută la probleme gastrice, bineînțeles, dacă ai o gastrită cronică, dacă folosești zilnic acest gel de la aloe vera, de la Forever, o să-ți îmbunătățească problemele. Dacă ai probleme respiratorii, este foarte bun. Probleme de tranzit, dacă ai balonări, dacă ai paraziți intestinali, e foarte bun. Și, bineînțeles, dacă ai și un deficit de vitamine, poți să iei gelul nostru de la aloe vera, nu contează care gust, îl poți lua, dar important e să începi să folosești gelul nostru de aloe vera de la Forever. Este foarte bun și pentru inimă, pentru circulația sângelui. Deci, cum v-am spus, câteva beneficii, dar sunt mult mai multe. Așa că eu vă recomand să încercați să folosiți toate gelurile de la noi, de la Forever, pentru băut. Uite, eu acum o să și beau un pic cu voi. Așa. Câteodată îl beau așa, câteodată îl beau cu un pic de apă, nu contează. Dar este minunat. Este foarte, foarte bun. Deci, nu ezitați, lăsați-mi un mesaj în privat sau pe rețele unde mă vedeți, peste tot, și eu revin spre voi cu mai multe detalii. Vă las, pupici!